Drum bun! Drum bun cei 2-3 metri pe care o să-i faci până nu o să mai poți. E ușor. Leașcă. Dă-i tare, dă-i. Și acolo pleci. Dă-i tare, nu, că ajung la drum. Hăți. Acum nu mai pleacă. Ba, da, dacă stă cu picioarele pe jos, le pune în pula mea pe sus. Bravo! Gata. Pa!